8 ianuarie, albinuțele au ieșit la zbor de curățenie, de curățire, practic, adică defechează în afara stupului. Ar fi o problemă dacă ar defeca în stup, dacă s-ar căca în stup, pentru că ar fi și non-igienic, în plus că în fecalele albinelor sunt multe spori de nosemoză și ar mai putea avea și o boală nosemoza, care este un fel de ciupercă. Deci ne bucurăm pentru că au ieșit albinele la zbor. Deocamdată vremea arată bine. Atâtea albine sunt în aer, parcă ar avea ce să adune din natură. N-au ce aduna. Sunt câteva care au deja puiet, dar încă necăpăcit. M-am uitat astăzi la câteva familii. Cele care sunt în lăzi de polistiren au trecut iarna, cel puțin până acum, mult mai bine decât cele care sunt în lăzi de lemn. Și cele care sunt în lăzi de polistiren au deja puiet. Aproape o ramă întreagă de puiet larvar. Foarte multe. În mod normal, în data de 10 ianuarie, din data de 10 ianuarie începe să ponteze matca, dar fiind temperaturile astea care sunt, practic cam de 10 zile a început să ponteze. Atât deocamdată. Mâine revenim cu altceva. La revedere!